La competiția rezervată sportivilor Under 8, 10, 12 și 14 au fost înscrise un număr de 21 de echipe, două din Maramureș, CSM Baia Mare și Clubul Sportiv Florin Popovici, câte una din Bihor și Timiș, Clubul Sportiv Vadu Crișului și Sport Club Municipal Timișoara Saracens, plus alte 7 din județul Cluj, ACS Șoimi Turda, CSM Câmpia Turzii, Șoimi Câmpia Turzii, Rugby Club Arieșul Mihai Viteazu, ACS Speranța Jucu, Clubul Sportiv Școlar Viitorul Cluj, respectiv Universitatea Rugby Club Junior Cluj-Napoca. În turneul rezervat echipelor Under 10, formația Clubului Sportiv Municipal Baia Mare a reușit să se mențină pe treapta a treia a podiumului după o suită de 3 victorii, 35-5 cu Clubul Sportiv Florin Popovici Baia Mare, 40-5 cu ACS Șoimi Câmpia Turzii și 35-10 cu Sport Club Municipal Timișoara, pierzând cu același scor 5-25 cu cele două echipe din fruntea clasamentului, cu liderul la zi CSS Viitorul Cluj și cu clubul gazdă ACS Șoimi Turda. Clubul Sportiv Municipal Baia Mare reușește să se mențină pe poziția a treia a podiumului, atât în clasamentul pe etapă, cât și în cel general, urmând ca în această stagiune să fie prezenți la ultimele trei etape, pe 11 mai la Timișoara, pe data de 26 mai la Vadu Crișului, iar pe 15 iunie în municipiul Cluj-Napoca.